Oglinda din pod. A fost odată ca niciodată, în timpul vacanței de vară, o fetiță pe nume Eliza, trimisă din oraș să-și petreacă vacanța la casa bunicii ei, într-un sat liniștit de la țară. Mama ei i-a spus că îi va prinde bine, aer curat, fără ecrane, doar cărți, triluri de păsări și foșnetul blând al copacilor. Casa se afla la marginea unui sat adormit, înconjurată de câmpuri, păduri și o liniște atât de adâncă, încât până și cântecul păsărilor părea prea tare. Eliza își iubea bunica, mirosea a scorțișoară și a apă de trandafiri, îi spunea povești lângă șemineu și avea întotdeauna prăjituri calde pregătite. Dar casa în sine era diferită. Era mai veche decât o țineai aminte. Aerul mirosea a parfum vechi și lemn ud. Tapetul se desprindea în colțuri, ca și cum încerca să scape. Iar bunica, deși la fel de blândă, era mai tăcută în vara aceea. Adesea stătea ore întregi, privind pe fereastră și murmura lucruri pe care Eliza nu le înțelegea. Într-o după-amiază leneșă, în timp ce soarele inunda camerele și bunica dormea jos, Eliza urcă în pod. Nu fusese niciodată lăsată să urce acolo, dar ușa era ușor deschisă, de parcă o aștepta. Podul era plin de pânze de paianjen, cufere vechi și amintiri acoperite de praf, dar într-un colț, ascunsă sub o pânză de catifea roasă de timp, stătea o oglindă înaltă și somptuoasă, cu modele aurii sculptate de-a lungul marginilor. Arăta scump, uitată și ciudat de nepotrivită în acel loc. Când Eliza a tras pânza, nu și-a văzut reflexia. A văzut același pod, doar mai luminos, mai curat. Dar după câteva secunde a văzut o versiune a ei. Îmbrăcată într-o rochie galbenă, îi zâmbea și îi făcea cu mâna. Pe măsură ce se apropia, a observat ceva ciudat. Reflexia nu urma mișcările, era cu câteva secunde în urmă, ca o înregistrare întârziată. Dar Eliza s-a întors seară după seară. Podul devenise refugiu, un secret. Oglinda a început să se schimbe, arăta o lume diferită. Într-o seară, o pădure cu copaci care aveau ochi, în alta un cer fără soare, doar o lună sângerândă. Reflexia ei dansa acolo de sculță cu o coroană de spini, mereu zâmbitoare. Eliza era fascinată. Până într-o noapte, când reflexia i-a făcut semn să se apropie și a pus o palmă pe sticlă, Eliza s-a aplecat. Aerul a devenit rece, lumina din pod a început să pâlpâie. În oglindă, ceva se mișca în spatele reflexiei, o umbră lungă și subțire urcând scările podului. S-a întors speriată. Podul era gol, dar când s-a uitat înapoi în oglindă, reflexia ei dispăruse. Apoi, lucrurile au început să se schimbe în afara oglinzii. Eliza se trezea cu vânătăi inexplicabile. Reflexia se mișca, chiar și când ea stătea nemișcată. A găsit urme de pași noroioși în jurul oglinzii și apoi au început șoaptele, slabe, din spatele sticlei. Lasă-mă afară! Încă puțin! E mai bine aici! O să vezi! Într-o seară, bunica a aprins-o coborând tiptil din pod. Fața i-a devenit palidă. Ai deschis-o, a șoptit. Ai privit, nu-i așa? Apoi a spus adevărul. Oglinda era un blestem de familie, un portal. Fiecare generație era ademenită de ea. Și dacă te uitai prea mult timp, cealaltă parte te observa. În acea noapte, Eliza a auzit bătăi, nu din pod, din oglindă. Când a mers să verifice, reflexia nu mai era singură. Și-a întins mâna, iar sticla a început să se onduleze ca apa. Eliza a încercat să ignore oglinzile, le-a acoperit, le-a întors spre perete, a evitat orice suprafață reflectorizantă, dar reflexia nu avea nevoie de permisiune. A început să apară oricum, în geamuri, în vitrali întunecate, în fotografii. Uneori reflexia zâmbea când Eliza nu o făcea. Bunica a devenit disperată, a pus sare la geamuri, a ars ierburi, a șoptit rugăciuni pe care Eliza nu le înțelegea, dar nimic n-a funcționat. Oglinda era trează și era flămândă. În spatele ei stătea o siluetă înaltă, slabă, cu fața acoperită de păr negru și lung. Eliza a fugit, dar acum toate oglinzile din casă clipeau cu aceeași imagine distorsionată a ei, privind, așteptând. Și în pod, oglinda era descoperită, doar puțin, cât să-i se vadă reflexia. Iar aceasta nu mai zâmbea. Țipa. Într-o noapte, Eliza s-a trezit auzind un cântec de leagăn, slab, familiar.
Era melodia cutiei muzicale pe care bunica o închisese cu ani în urmă, cea care pornea singură când Eliza era mică. Sunetul venea din pod. A încercat să se opună. Chiar a încercat, dar corpul ei s-a mișcat singur, picioarele reși pe podea, ochii încețoșați, a tras în sus ca o marionetă. Ușa podului era deschisă, oglinda strălucea într-o lumină albăstruie. Reflexia o aștepta, dar nu mai era ea. Avea ochii goi, negri, gura ei se întindea prea larg. În spate, o pădure în flăcări, copaci urlând, o lună topită, ceva care se tăra pe cer. Apoi a spus: "E rândul tău acum." Eliza a țipat, a vrut să fugă, dar ușa podului s-a trântit în spatele ei. Oglinda s-a crăpat, dar nu s-a spart, s-a deschis. Două mâini palide au ieșit din centru, au prins rama și încet reflexia a început să iasă. Eliza a dat înapoi, dar pereții podului se strângeau. Ultimul lucru pe care l-a auzit a fost vocea bunicii, strigând de jos: "Eliza!" Apoi, oglinda s-a închis cu un zgomot surd, urmată de o liniște mormântală. Când bunica a urcat în pod, n-a găsit decât oglinda. Podul era gol. Aceasta a pășit încet către oglindă și o văzut prăfuită, tăcută, nemișcată. Nici un chip, nici o lumină, doar o urmă de mână pe interiorul sticlei. Câteva săptămâni mai târziu, o familie nouă s-a mutat în casa abandonată. Un cuplu tânăr, cu o fetiță mică, mai mică decât fusese Eliza. Plină de energie și curiozitate, micuța a colindat toate camerele, urcând scările, deschizând uși și cotrobăind prin colțurile uitate ale casei. Așa a ajuns și la pod. Ușa era grea, scârțind ușor, dar nu era încuiată. Înăuntru, printre cutii și umbre, a zărit o oglindă mare acoperită cu o pânză veche de catifea. Fără ezitare, a tras pânza la o parte și atunci a văzut-o. O fată stătea în oglindă, privind-o direct, palidă, cu ochii mari și triști. Era Eliza. Șoptea ceva, dar vocea ei era stinsă, ca vântul prin crăpături. "Nu te uita prea mult." Dar fetița nu auzea și doar i-a zâmbit. "Sfârșit!"